Salut, prieteni, suntem pe YouTube. Salut, prieteni de pe YouTube. Un nou episod, am revenit după o pauză consistentă, considerabilă, de 3 săptămâni. Dar e vară și la noi, am fost în concedii, ne-am bronzat. Nu știu dacă e cineva Așa, nu știu dacă e cineva bronzat. Eu sunt un pic pârlit mai mult decât bronzat. M-a prins din mers soarele, nu m-am expus prea. La 2 săptămâni ne-a lipsit? Cam 2 săptămâni, cred că de la Băra, cred că nu s-a mai postat nimic. Aha. Am și lăsat un pic de buffer, că după podcastul ăla a mai apărut și un episod din Cine știe ce. Da. Și a trebuit să se așeze apele un pic, adică... Bă, au apărut cred că 2 episoade din Cine știe ce. Și nu știu dacă s-a reluat. Trebuie să mai facem un episod și cu Băra și cu Teo acum. Să vorbim doar noi. Și să vorbim doar noi. Un head-to-head, o dezbatere. Dacă tot e gaură pe piața de dezbatere acum. De la noi a plecat, adică așa ar trebui să rămână în istorie, că suntem un soi de ambasadori. Eu cred că era deja filmat. Nu? Cred că chiar când am fost noi în turneu, Teo avea turneu la Brașov, la Sibiu, pardon. Și atunci sau... Da, deci, da. Deci am fost un fel de Raluca Moianu, un fel de Mircea Radu. Am făcut punte peste inimi. Exact, efectiv, peste inimi, peste suflete și peste rațional, pentru că despre asta se... Deci Iran-Israel vă așteptăm, vă organizăm negocieri de pace, dacă aveți nevoie suntem disponibili. Eu nici nu mai știu ce se... Nu știu, aseară am văzut că s-au dat niște bombe în Teheran. Da, noapte. S-au sesizat, s-au autosesizat israelienii. Au zis că planul era să se potolească cu bombele, că a zis America că liniște momentan, că îi avem pe ăștialalți nebuni și nu ne mai băgăm la Ucraina cu Rusia, dacă e mai liniște acolo, liniște și aici. Și Israelul a zis că sunt ăia prea aproape, Iranul, de a dezvolta bombă nucleară și trebuie să le distrugă tot. Au bombă nucleară. Dar nu aveau deja program nuclear, nu? Eu așa știu că au program nuclear. Poate au programul, dar n-au bombele. Ba da, mă. Eu din ce am citit un articol, zicea că sunt prea aproape de a intra în posesia bombei și nu ne permitem să-i lăsăm să o aibă. Da, poate și-au făcut ca noi, ne-am pus show azi de material nou, dar încă n-am scris materialul nou. Am pus show peste 3 luni, dau cu bomba atomică, dar încă nu am. Dar lucrez la ea. Mă rog, o fac în ultima zi. Și a zis peticită cu scoci. La cât atacăm? La 8? La 5 mă apuc de făcut bomba. Și au zis că trebuie să le stricăm infrastructura de dezvoltare bombe, nu știu ce, așa că au bombardat niște blocuri din oraș. Nu, n-au dat în civili. Ba da, au murit copii, au omorât liderul programului de apărare. Adică eu am văzut, a postat mai devreme Pancu, pe care îl urmăresc și recomand, dacă vreți, pe Pancu, Instagram. prezentatorul de la Prima? De la Antena. Okay. Exact asta a postat, de remarcat cum totuși Israelul poate să țintească cu precizie chirurgicală când vrea un anumit target față de Fășia Gaza, unde n-avem de ales, trebuie să omorâm toți copiii. Nu, mă. A dat în blocuri, uite, în oraș. În oraș gaură în blocuri, adică... Mă simt ca la masă în familie, știi? Da. N-am mai fost de mult și unchii tot. Păi trebuie să țină cineva, trebuie să... Da. Trebuie să țină cineva cont la necaz. Da. Eu cred că... Uite, hai să trecem pe lucruri mai fun. Cred că sunt în pragul de a... Cred că consiliez un scam online. De ce parte a scamului te afli? Nu știu. Nu știu dacă e real sau nu. Nu știu dacă e scam sau e caz real, momentan. M-a contactat, am intrat prin requests pe Instagram și aveam un mesaj că fetița mea și-a rupt mâna. Mai faci un caritabil? Marian Reloaded. Și să-și rupt mâna fetița mea și nu-mi permit să-i fac gips. O procedură, nici măcar gips nu. 150 de lei cu aia. 150 de lei, zicea, costă și mai are nevoie de analgezice, ceva, brufen, un căcat din asta 30 de lei. Deci scorul total 200 de lei. Pentru asta mi-a scris contul ăsta. Și cont care avea doar poza de profil,
care într-adevăr o fată mai tânără ca mine, probabil, cu 2 fetițe în poza de profil, 0 postări, 0 prieteni, Da. dar avea la follow vreo 400 de oameni. Adică ea urmărea vreo 400 de oameni. Legitim? Ce fel de oameni? Nu puteai să vezi, că nu-i contul public. Mesajul către mine, sunt disperat, am nevoie de atât de puțin bani și... În primul rând, cred că asta e primul criteriu. Nu ai voie să cer bani de pe un cont privat. Da. Știu. Dacă îmi cer bani, lasă-mă să mă uit în viața ta. Vreau să-ți văd povestea, da? Și eu aici, ea a dat bet, eram la masă, să facem analogia. A dat bet și eu am dat all-in. Nu, am dat re-raise. I-ai dat 400 de lei? Documente? Nu. Am zis că puteți să-mi dați o poză cu fata cu mâna ruptă. O poză cu buletinul, ceva, nu știu, documente care să așa. Și mi-a trimis fișa medicală. Doamne, cu data, buletinul ei. Wow. Și o poză cu copiii ei sau nu știu, de pe contul de pe Facebook de unde a cules asta. Habar nu am. Și după i-a scris, da, n-am. Da. Ai dat reverse da, și mie mi s-a rupt pula. Cum? Ai dat reverse search pe Google la imagini? Nu, am căutat numele ei și numărul de telefon, mi-a dat și numărul de telefon. Căutam, n-am găsit nimic. N-ai găsit nimic? Nimic. Și zic aici mi-am luat o pauză că nu mai... Da. Trebuie să te gândești un pic. Dai banii. Acum mai dau call sau nu dau? Nu, eu deja dădeam banii. Puteai să zici și am fost atât de aproape să dau bani. Și n-ai făcut-o? Eu direct în punctul ăsta. Dădeam 50 de lei, uite. Și zic, da, aveți o campanie de Facebook, ceva să... Da, mă, că e nevoie să să-i legitimăm? Păi nu, ceva să share, din astea, să ajutăm. Ați încercat la Crucea Roșie? Și zice că nu folosesc platforme, dar erau toate mesajele foarte corecte, gramatical și diacritice. Și nu dura mult să le scrie? Nu dura mult, veneau, bam. Da. Imediat ce scriam, venea mesaj după un minut, dar formatat frumos. Și în sufletul meu eram, 200 de lei, nu e ca și cum, chiar dacă îi țeapă, dar după aia, îs prostul lui ChatGPT, chiar așa mă fentează pe mine. Și zic, îmi pare rău, și nu, am lăsat un pic de timp atunci să mă gândesc și după vreo 10 minute mi-a scris iar. Deci puteți să mă ajutați că... Nu vreau să fiu... Că asta m-a deranjat, că mă sabota la suflet. Că nu vreau să fiu o mamă irresponsabilă. Vreau să știu că am făcut tot ce pot pentru copilul meu. Și unde e tatăl copilului? Doamnă. Și unde e oricine din jurul tău care poate... Mi-a dat mesaj vocal. Că eu am zis că eu în momentul ăsta... mesaj vocal? Eu i-am zis sincer, în momentul ăsta încerc să-mi dau seama dacă e pe bune ce-mi spuneți sau nu. Că nu am criterii suficiente să îmi dau seama dacă... Deci nu pot să-ți văd profilul, nu pot nimic. Da. Și mi-a trimis mesaj vocal. Mi-a trimis mesaj vocal că suntem reali, că nu știu ce, dar se aude ca dintr-un parc. Nu poți să pui mesaj vocal? Du-te... Ți-ai vrea? Dacă... Nu, cred că pot să-l găsesc. Du-te la muncă dacă fă rost de 200 de lei, adică nu e chiar... Uite. Dar în parcul ăla nu vede nimeni că e fetița aia cu mâna ruptă? Se zică, ia fă 200 de lei? Mă scuzați, chiar suntem reali și chiar nu mă juca cu starea Elizei sau cu... V-am pus și de la spital, v-am pus și buletinul meu, se poate vedea și la nume, suntem reale. Chiar suntem reali și nu m-am jucat cu așa ceva. Da, eu aș da bani și gata. Eu aș da bani instant. Și ia, te rog, lasă-mă, ia banii. Nici măcar pentru ea, pentru mine. Că n-ai dat bani până la urmă? Stai că n-am ajuns la final. Și... Ne ține într-o tensiune că nu știu cu cine să ții și Gosu, că ar putea să ne zică că sunt prietenii lui. Eu vă trec prin aceleași etape prin care am trecut și eu. De ce? Și am zis că... Stai, hai să facem și predicții. Așa. Hai să... Deci, eu cred că ai dat bani și după au spus suntem Vodafone. Ne-am luat banii înapoi, putu-ți morții, mătii. Triplu. Și felicitări, luna viitoare vă vine o factură nouă.
Și am zis că eu am zis că vă recomand să porniți o campanie de strângere de fonduri online ca să fie verificabilă și ca să aibă oamenii încredere în strângerea de fonduri. Și a zis că nu folosesc general, nici nu știu că asta mică e cu internetul. Da, acum, de câți ani are? Dar acum, având mâna ruptă, nu poate să umble pe telefon. Bă, da, și tu... E genul de sumă la care e foarte greu să sugerezi cuiva să înceapă o campanie online. Dar cu atât mai mult, cum a ajuns la mine și să aibă atât de mult timp de investit în mine, să vină de la mine, adică... Pentru că ești printre puținii care au răspuns, probabil. Da, nu, eu pun botul direct la astea, fiind genul ăsta de sumă. Dacă ar fi fost la modul hepta să organizez un caritabil, acolo eu mi-aș fi făcut research-ul. Dar la asta, așa. Și a zis că nu vreau să par insistentă sau neobrăzată, că nu e în caracterul meu. Uite, nu e AI. Bla, bla. Scam poate să fie în continuare, dar AI nu. AI nu. AI un om normal mai folosește cuvântul neobrăzat. Și AI folosește neobrăzat. Ce GPT când nu știi română, îi zici translate this into Romanian, da. Fă-l pe ăsta să-mi dea bani.ro. Da, tot nu vrea. Ce-i mai zic? În română, da. Nu se exprimă așa, mă, ChatGPT. Așa, și am zis că recomandarea mea ar fi să vă faceți profilul public în primul rând, să postați detaliile astea publice, cazul în care oamenii își doresc să doneze, să poată să verifice și să... Nu, ai făcut consultant. Asta voiam și eu să zic. Uite, de ăștia 200 de lei pe care vi-aș da, numai bine vă dau niște sfaturi. 200 de euro minim. Și expunere, că vorbim acum la podcast. Succes și sănătate. Și a zis că vă mulțumesc frumos de sfat și după aia am intrat un pic mai târziu și avea contul public și 4 poze cam aceleași pe care mi le-a trimis mie. Doar că... În care fiică s-a făcut un cal din praz, niște golden retriever din conopidă. Doar că pe seară, iar era contul privat. Și am zis că până aici eu am stat și am observat un pic ce se întâmplă. Și e codul privat. Și ai scris iar? Și mi-a scris ea din nou. A doua zi. Mi-a scris iertați-mă că îmi permis să vă deranjez din nou. Și m-a întrebat, este ok postarea pe care am făcut-o, că nu vreau să par o mamă care eșuează. Oh my God. Mă încearcă un amalgam de sentimente. Dar și dacă e o persoană reală, de ce? Why trauma dump all this, știi? Cine nu vrea să pară o mamă care eșuează în loc să nu vrei să fii, să vrei să nu fii o mamă care... Și eu clar asta vreau să transmit. Uitați-vă cum mă prezint. E 10 e 7 dimineața. E 7 dimineața. Și am zis că adică aici n-am mai răspuns și după aia am văzut că și-a făcut contul privat și s-a resetat de unde am început eu povestea. Adică iar nu mai are nimic pe profil și... Da. Partea nasoală... Deci până la urmă n-am dat bani. Aici deci n-am dat niciun cent. Nu am putut să cred în povestea asta. Nu m-a făcut să cred. Nu a vândut-o bine. Fetița aia la România au talent să picteze cu nasul sau ceva. Cu mâna cealaltă. Că n-a apucat să-și repare mâna. Da. Dar la început să fie campion mondial după ce și-a schimbat mâna. Ce greu ne-ai dat emoțional, da, să vedem. Da, adică, acum, Doamne, eu încă nu știu dacă eu am fost sau nu o persoană de căcat mai devreme, da, acum putem ști vreodată. Jesus Christ. Okay. Da, mă, nu. Aici, da. Păi da, aha. Nu e mare... Hai, mă. Da, fucking hell, cât e de greu. E foarte shady, mă. Nu m-a ajutat deloc să cred în poveste. Și nu există persoană care să aibă 0 followers. Ai zis asta mai devreme? Da. Okay. Ea când ți-a scris? Prima oară. Eu că tu ai zis că ai văzut mesajul la request. Stai să văd când ora la care... Eu l-am văzut. Ce cauți poza aia? După ceva timp, nu știu când mi-a scris. Dar conversația a avut loc în timpul zilei, că era... Păi are mâna deja în gips. După ceva timp însemnând, adică... Cu o zi înainte, 2 zile înainte, nu foarte mult. Nu avea timp să se sudeze rana. Osul. Nu știu. Da, am înțeles, cumva te împinge. Și suma prea mică, prea ușor de obținut, mi se pare, suma asta, ca să te deranjezi atâta, să stai pe chat cu disperarea asta de... Nu e nici, adică eu mi se sunt pare salvarea că ta nici acum. Nu e foarte mică să-ți ceară 50 de lei, dar mi se pare un 200 de lei
Parcă sunt niște bani pe care cineva n-ar putea să ia, sunt niște bani pe care eu aș putea să-i dau. Da. Adică e un sweet spot acolo, dar cumva mi se pare că te împinge să... Care poate să fie și persoana reală, dar să fie hustle-ul fake, știi? Să Da, fie un da, hustle păi asta... de Da. așa, that's how we get by, care și asta pot să înțeleg. Da. Să fie Eu aș fi dat banii instant. Serios? Da. Cum să nu? Bă, deci, decât să am dilema asta morală dacă e pe bune sau nu. Păi, adică dilema morală, adică mi se pare că e cea mai ieftină scăpare. Da. Ori nu dai banii și te simți prost, poate dacă e adevărat că cumva acum e și direct responsabilitatea ta să te asiguri că e pe bune. De ce ai pe mână brânză plus roșie egal love? Asta de ce nu ești de acord cu genul ăsta de... Ba da, asta urmează. Descrie brânză plus roșie egal love. Eram în pușcărie. Ți-l dat. Dăm 200 de lei să scapi de el. Și roșii cine e? Clar, ești brânză. Eu sunt brânză. Că te știm. Inimă de bou. Da, mă, ori dai banii și te simți prost, te simți vinovat față de tine, ori nu dai banii și te simți vinovat față de ei. Da, mă, nu ai cum să ieși bine. Ba da, țin tot ce trebuie să faci. Adică te obligă... Sau nu răspunzi din start. Toate schimbările astea care sunt din ce în ce mai multe pe internet, și cu generatorul de imagini și cu ChatGPT în stuff, te obligă pe tine să investighezi mai mult. Adică tu dacă chiar te... nu știu, afectează, te emoționează cazul ăsta, acum e la modul, ok, nu-ți trimit banii, dar vin eu cu voi la spital. Am eu un doctor care să spună mâna în gips. Și vin cu voi. Și dacă e pe bune, vă mai ajut și după aia. Vă mut cu mine în casă. Păi da. Vreau să văd brațul ăla funcțional, vreau să văd pe aia mică cum scrie din nou. Să vreau să o văd cum îmi scrie, mulțumesc. Bă, eu am plecat acum câteva zile de la comics, băusem o bere și am plecat pe jos până acasă și am intrat la Mega să-mi iau țigări, la Mega de la Hala Traian. Și în fața acolo era o doamnă pe jos. Pe skate. Da, pe aproape. Și mi-a zis că, domnul, vă rog, puteți să-mi luați ceva de mâncare? Așa, fucking. Și m-a prins bine. Și am luat de mâncare, bă, și că... Adică ca pentru tine, da, da, la casă am realizat, bă, adică la casă am fost supărat, am fost supărat că mi-am luat eu scam pe mâna mea. Ai mai ciubulit și tu un pic. Cred că la banii pe că i-am, asta a fost concluzia. La ce bani învârți? Păi aia zic, la banii pe care i-am, cred că mă simt bine până în 50 de lei, cred că mă simt că am făcut o faptă bună. Și am luat de 138 de lei sau ceva. Am cumpărat, da. Îmi venea să zic. Te fă mai încolo. Da, mai ales că și Bă, dar i-am luat. Îți plac costițele? Bă, dar i-am și luat ca prostul, că mă gândeam în drum spre casă după. Eu i-am luat ouă, de parcă are unde să le facă. I-am luat ouă și un piept de pui crud. Doamne, ce prostiști! Da, nu, că în rest i-am luat chestii, i-am luat pateu și alea, că m-am gândit. Bă, băiatule, bă, și am fost, deci până acasă doar mă concentram, da. Trebuia să-i scrii și o rețetă de mână, cum să le gătească. Deci până acasă tot ce am avut în cap era, hai să încep să mă simt bine, am făcut o faptă bună. Deci, bă, și doar eram, hai odată cu sentimentul ăla de fericire că mi-e timid să mă bă, și nimic. Și cu cât trecea timpul, cu atât era mai... Dar măcar... Să iei, mă, carne crudă la cineva care cere. Bă, frate, am zis de dragul poveștii. Dar ea mi-a spus că vrea și niște ouă crude. Și m-am gândit că înseamnă că dacă are unde să facă ouăle, are unde să facă și un piept de pui. Poate era pe proteină din asta. Poate le bea goale așa. Singura chestie... Uite și la soprana asta, săraca, n-are cu ce... Se antrena ca Rocky. Săraca. Singura chestie la care m-am simțit... Nici măcar atunci nu m-am simțit bine, că aia zic, a fost prea mult. Adică pentru banii mei. Chiar în fața mea mai ieșise încă o tipă de acolo
care arăta mult mai bine decât mine. Și ieșise și întreba pe doamna aia că bine, ce să vă dau? Și au scos un măr și, nu știu, o portocală, ceva. Și apoi a venit un fraier cu 2 pungi pline. Ca ajutoarele. Aveai băiatul din străinătate. Aia e, da. La următorul care a ieșit te-a cerut un frigider să depoziteze toate astea. Să strică alimentele. Dar și eu am prins înainte de Paște, tot în față la Mega Carrefour, ce dracu era, o doamnă că să nu mai puteți să luați ceva de mâncare și mi-a și sugerat mi-a zis ceva, nu știu, ori niște paste, orez, făină, chestii din astea de Mamă, dar nu pot să fac pantry. și asta, să dau cuiva lista mea de cumpărături. Îți dau și banii, numai doar nu vreau să stau Păi pe dar la eu asta am făcut cu laptele, că am zis la un dat că îmi bat pula în laptele ei și că nu iau niciun lapte. Bă, băiatule, dacă nu m-am plimbat în căcatul ăla de Mega, de-am înnebunit până să găsesc lapte. Că mă simțeam și prost acum, îi cumpăr o grămadă de căcaturi, dar nu ce a cerut ea. Pentru mult mai femeia ieftin. asta ți-a cerut lapte? Da. Lapte și ouă. Da. La fel ca în capra cu trei. Nu, mă, nu, mie mi se pare drăguț asta. Și mai ce, mă? Ce voia să facă? Hai să deducem din ce Eu ți-a până cerut. acum clătite sau chec. Ceva, da. Un tort. Avea doamna asta. Nu, mă, i-am mai luat eu așa ce-am considerat pe acolo. Esență de vanilie, Niște unt, scorțișoară. da, un Da. mixer. Pickle din ăla american foarte sărat. Lumânare cu N-am cifra făcut 8 asta, sau Jesus. ceva din asta. Dacă ai cumpărat din ăla și mie nu mi-ai luat, Nu. mă supăr. Dar eu am E mâncat un din 50 ăla, de lei mi se sau pare o cât? mizerie. Nu, e 10 lei. Dar mie de mi se 10 pare o lei un mizerie. castravete, știi? Da, Nu știu, poți dar să- e... Nu. Bă, da, dacă îți cere, dacă ești la șaurmerie, că mai, de multe ori mai sunt N-am mai cercetători pe lângă, felicitări, Mulțumesc. pe lângă fast food și îți cere unul să iei și lui ceva de mâncare, stai cu ăla lângă tine și îl întrebi ce să-i pună în shawarma sau eu faci tu cum crezi? Nu, îi zic că sau eu n-am. faci super picantă și fugi. Îi zic că n-am la din ăstea, că nu. Îl urmărești de pe Dar, și încă o problemă pe care am avut-o. În colț acolo la Mega ăla de la Halatra unde am ieșit și am venit eu cu ajutoarele, erau și vreo 3 băieți dubioși rău care stăteau se tot uitau la mine și am fost coaie, fii atent, că acum mă prind ăștia că mamă câți bani are ăsta la el. Hai, aici îl tăiem. Bă, credeam că facă te și nouă jefuiesc, grătar. credeam nu. că ei sunt organizatorii, parcă aveau o privire, o poftă de ouă. Uitau plin de mușchi, aveau niște proteine. O plasaseră, o păzeau pe Da. babă, probabil. Mie îmi place dacă sunt copii cerșetori, eu prefer să intru și să le cumpăr snacks din astea care știi că o să poată să le pitească ușor. Gumă, chestii mici. În caz în care vin unii mai mari să Guma- le dea shakedown, Guma ține știi? de foame. Ia le orbi să aibă respirația proaspătă când cerșesc. Ciocolățele și o gumă din aia de copii. Da. Că sunt ușor de ascuns și de Și am mai băgat luat, în fălcuțe. Te gândești cum sunt eu când eram a Little Rat, eu așa sunt și acum. Mai luat niște Giant. Kaiser. Am luat un Kaiser întreg, că era la ofertă și rest am luat salam feliat. Că am zis că poate n-are să Se felieze. grăbește, da. Oh, dar mi se pare cașcaval. mai horror să muști din Kaiserul întreg. Da, era la ofertă. Pula mea, chiar ajungeam la 170 de lei serios, acum tot eu sunt criticat. Vezi, de-aia m-am simțit mizerabil până Așa acasă, zic, că doar așa. la căcaturile astea mă gândeam. Evident. Că ai avut gândul că n-are tacâmuri, dar nu până la capăt. Păi, Dar bă, voi și gândul de era la ofertă. și ouăle... Și îl înțeleg. Come on. Da. Și aia zic, dar e... Și ție luat ceva? Bă, orice Da. orice faptă bună, știi cum e. Foarte scump să pomeți. Foarte Am avut și gândul ăsta, bineînțeles. Ia uite ce pachet de 180 de lei am eu în buzunar acum. Deci mie mi-a cerut, nu știu, uite, margarină, cred că mi-a zis ceva de margarină, gem, pâine, făină, whatever. În timp ce intram la magazin. Și evident că... Poftim? Făină? Nu știu, Numai ceva de un- gen ulei, whatever, adică și chestii de... De bază. Da, de cămară mic și care mic țin mai mult dejun, ceva așa. la conservă, whatever. Și am intrat și am luat toate astea. Și când am ieșit, le-am dat. Dar aia mai era încă o jumătate de plasă. Și a luat așa, a pus făina peste încă vreo 7-8 pachete de făină. A pus conservele la conserve, uleiul la ulei și zic, mamă, ce pantry are femeia asta. Și am început să devin un pic gelos. Cămară. Unul la mână, că făceau avea o cămară non-stop. superbă, mai bine organizată și mai plină decât a mea. Și doi la mână, nici eu nu sunt singurul binefăcător. Adică eu mă pierd printr-o mare de binefăcători, Da, eu nu mă simt special. N-ai Și atunci, știi altarul care, propriu. dacă tu ți-ai luat țeapă, singura ta speranță este să mai fi fost măcar unul în ziua aia care să-și fi luat țeapă, că dacă ești singurul prost, te și ține minte că ești prost. Dar eu nu cred, că nu mi-am luat țeapă. Am mai văzut-o, oricum tot acolo stă. Adică nu, chiar nu cred.
M-am și gândit să întreb cum au fost ouăle. Sau ce? Poate te invită... Acum, sorry, dar ceva timp nu o să mai dau... Te invită la o omletă. Dar cum... de ce mai stai acolo, mă? Acum dacă tu i-ai luat atâtea... Acum că i-am reparat viața. Să se retragă până termină de mâncat aici. Da, acum ar trebui să aibă job. Crezi că vrează să faci un chec? I-a servit Nu-ți pe ia 7 toți. zile. A doua zi să stea în fața acolo și să servească oamenii cu chec. Să te vadă. Plus că, băi, deci Mystery cake. cele mai mari emoții pe care le-am avut a fost să dea dracu să nu fie acolo când ies din magazin cu toate astea după mine, că nu o să mă duc acasă la Ana să-i spun, uite, am cumpărat ouă și Kaiser. Pentru că n-aveam ce să fac cu viața mea. Mi-am luat și aseară o țeapă. M-am dus la Easy Box să iau un pachet și era o pisică adolescentă, așa, neagră. Slăbiciunea mea, pisicile adolescente. Și mi se par cele mai cute. Nici babies, nici mari. Pisicile, mai zi tare, uite-te în cameră și zi pisicile pe gură. Din astea mai slim, așa, slim fit. Pisici. Și pisici. Și n-avea coadă, asta mi s-a părut cel mai cute. Neagră complet. Nu te ajuți deloc. Băi, asta e povestea mea and I'm sticking to it. Așa. Scoate pisică din... Da. Vorbește despre pisica asta fără să folosești Da. cuvântul pisică. Adolescentă, N-avea coadă. Da. Hai să vedem unde se duce. Și am mai avut de curând o experiență cu o adolescentă, dar cu coadă. Tot pisică și ea. Și asta e că se sperie pisicile pe care nu le cunoști, din astea de boschetare. Și tehnica mea acum, mă așez și... Tehnica ta într-un ce? Ce vrei În să... a șopti pisicilor, e șoptitorul la de demenit pisici. pisici. șoptește? La mângâia nu pisici. știu. Că în ochii ei vedeam prietenie, dar era și teama aia, reticența. Și m-am așezat jos, am întins mâna spre ea, a fugit, s-a dus mai încolo. Și după aia am rămas pe loc, că am văzut că a început să dea o tură la vreo 2 metri de mine. Și după aia m-am trezit cu ea pe lângă mine, se gudura, vine din spate, că asta e teamă să... Dacă vii din față, am văzut în documentar că ele se sperie la lucruri care vin de sus, că ele cred că vin păsări răpitoare să le... Că-s proase. Da. Și nu trebuie Și să te trebuie duci să cu vii de mâna spre jos ele. așa. Și m-am pus jos, dar tot era frică. Și s-a dus, a venit prin spate și a început să se mângâie de mine așa. Și La care tu ia deci 100 de lei, hai să-ți luăm un Kaiser. N-are coadă, pisica, una dintre pisicile mele n-are coadă, deja mă lovise unde trebuie. Și avea și față de liliac, așa, negru complet, ochii portocalii și cu urechile foarte ascuțite, ea fiind slăbănoagă, așa micuță. Și am zis, bă, ce pisică, n-am mâncare la mine, urc până sus să-i aduc un plic. Și am coborât de sus, clasic. Foarte sus la tine, sus. Clasic, nu mai era pisica. Ai lăsat acolo? Și era pe acolo, era și o cutie din aia, un copăcel din ăla de pisici. Da. Și Puteam să spun de primărie că am mai tot văzut prin București. Oamenii. Da? Mi se pare foarte drăguț. Eu o parcare am mai unde văzut. stau eu, scrie cu un spray hotel de pisici. Da. Și au pus niște oameni, câteva căsuțe din astea de Da, am mai văzut și eu prin București. Noi mai mergem și mai lăsăm Castrunele acolo. le mai pui apă, le mai pui în alta. Doar că la mine la bloc există o șatră de pisici. O șatră de pisici. Dominantă. Sunt vreo 5 care sunt pe la mine pe la bloc sau pe la subsol. Și asta seamănă cu alea. Adică negre complet și este una vărgată. Da. E retard. Acum zic că sunt pisici. Bă, da, în continuu am zis pisici. Intrăm într-un teritoriu. Dar cum să le zic? Șleachtă. Turmă de pisici? Ce e de pisici? Brigadă, eu le zic brigadă. Grup de pisici. E un grup organizat. Familie, dar nu știu dacă sunt neamuri toate. Pisicile sunt mafia. Clan. Nu cred că e mai bine decât șatră. O ceată de pisici. Așa. Niște pisici. Și asta, adică majoritatea sunt negre și din alea și asta era la fel ca ele, doar că avea coada ruptă. Deci underdog. Deci ai underdog. Cu ea direct. Și le-am mai dat mâncare în față și pe asta n-am mai văzut niciodată. Da. Și mi-am imaginat că au găsit-o Ana și au alergat-o. Da. Și acum am dat ture de bloc vreo 10 minute cu pliculețul ăla pe sub toate mașini, pisi și erau numai dracele astea alte pe care le cunosc și la care le dă mâncare oricum toată lumea. Da. Și
am dat ture de bloc, m-am dus și prin față, la bulevard și prin spate să caut pisica fără coadă, 0 pisici fără coadă și nu am mai dat pliculeț la nimeni. Te-ai întors cu pliculețul M-am acasă? întors cu pliculețul acasă, că era L-ai special mâncat tu de supărare. L-am deschis, l-am tornat pe gât. Îți simți apă cu pisicile. Nu puteam să renunț așa la misiune. Dar mai du-te și în pula mea, tu ești deja la a doua poveste în podcastul ăsta în care a început cumva de pare că o să faci o faptă bună și până la urmă te-ai retras. I see a pattern. Eu sunt dispus la a face fapte bune, dar să pot să fie intenționate, nu să mă simt manipulat. Bă, stai un pic, unul la mână, eu nici măcar nu încadrez asta ca fiind faptă bună. Dacă dai o mâncare la o pisică, nici măcar, e maxim faptă neutră. E o faptă. E o faptă, dar noi nu cred că primești puncte în plus de la Dumnezeu. Până nu știu dacă la pisica era foame. Dacă Dumnezeu e o pisică. Poate era la regim, poate era la cură, poate nu. Pisici, se vede că nu e pisică. Toate pisicile vor mâncare. Că a venit, ținea mâna așa, a venit să se mângâie ea de capul meu, am început să o mângâi și a început să mă muște așa de mână, ușor, care ăsta e semn de foame. Mai ceva ca mesajul audio. Asta cu să te muște de mână. Am fost să mănânc niște pește la un restaurant de pește. Și acum și-au deschis terasă și undeva în capăt acolo paznicul dădea plig la pisici. La restaurantul de pește. Ce de retardat ești. Eu sunt retardat sau el în pula mea? Așteaptă un pic să nu mănânc tot carasul ăsta și are de mâncare pisica. Ce dracu îi dai plic? Da, trebuie să îl dezosezi. Hai mă că sunt pisici de pe stradă. Dacă te neacă cu un os, poate n-ar trebui să mai trăiești pe stradă. E adevărat n-ar și trebui asta. Să mai trăiești. E adevărat și asta, că sunt pisici care mănâncă pești întregi. Este orașul plin de șoare și șobolani și toate pisicile din București mănâncă pliculeți. Fuck them off. Sunt pisici de București totuși, ok? Eu sunt cu Marilu. Nu, dar eu le dau eu și la pisicile mele le mai dau lucruri pe care Bianca nu le dă. Că le mai dau carne de porc crudă, că pe același principiu că sunt pisici care și ne lingem în cur. Eu cunosc personal, am cunoscut personal pisici care au trăit toată viața fără pliculeți și fără bobițe și viață lungă. Trăiești și acum. Da, viață lungă și bună. Sănătoasă, da. Adică nu cred că le dăunează atât de tare pe cât se spune o bucată de carne de pui sau de... Nu, normal, dar o bucățică că nu le dau să se... Problema e că se cacă pe ele, asta e mai nasol, că le strică digestia. Sunt un fel de fast food pentru pisici. Nici asta nu e pliculețe și ce găsești. Da. Sanchi, somon și e 3 lei. Dacă era somon și era 3 lei, îl mâncam eu. Făceam sushi din el. Da. Let's be real. Yeah. Da, plus că adică, dacă e să, nu știu, nu mă pricep la evoluție. Mă știți, contrar opiniilor. Mă știți de 7 ani, sunt exact la fel. N-am evoluat cu nimic. Dar, adică de-a lungul istoriei mă gândesc că au mâncat mai multă carne de porc și cap de pește decât Whiskas. Dacă... S-ar putea. Așa zic și eu. Da, allegedly. Prima atestare documentară a Whiskasului, nu știu cât de veche e. În ce an credeți că e Whiskas-ul? Eu am fost surprins să aud că Whiskas-ul nici nu e mare, e cam nasoală așa, ca brand. Nu e... Păi normal, nu e Purina. Nu știu dacă Purina e orice ne cumpărăm noi sau ne permitem noi, Doamne, clar nu e wow. Pisica aia pe o țin în casă știrbă. În fine, dar o iubesc. Un noroc că iubesc. Așa, Luiza, ce știu că vrei să spui. Povestea mea cu pisicile. Coboram eu cu Boxy din bloc, pâș. Poate când ați mai venit pe la mine prin vizită, mai e o pisică care mai coboară pe scară. Pisica albă? Pisica albă Luz. Este o pisică albă Luz care mai circulă pe scară, foarte drăguță. Și a venit un băiat, un vecin de-al nostru, eram în parcare, aoleu, e pisică albă Luz în parcare, dar el trebuie să plece la un grătar. Cum facem? Și nu știu. Dar cu e pisica aia? Nu, a mea, asta e sigur, a mea era în apartament, la aer. Dar voi n-aveți grupul scării ceva? Avea prostul ăsta, că altfel nu cred că pot să-l numesc. Și ok, s-ar putea să-l judec prea repede, dar sunt sigur că până la finalul poveștii o să ajung la concluzia mea că e un bou. Da. Păi a plecat la grătar, ce dacă de finalul poveștii? Mai proști decât el, pentru că brusc asta a devenit problema noastră. Așa că Boxy încerca să
hărduiască pisica albă să contain the cat, care n-avea Era nicio măcar treabă. în grădina blocului sau afară, în stradă? Afară, dar mișuna pe acolo. Nu părea panică. Deci ați văzut-o? Da. Ah. Și am luat eu asupra mea, stai liniștit, cam știu eu pe la ce etaj e pisica aia, mă duc eu să caut Proprietarul? părinții pisicii, da, proprietarul. Bă, da, voi chiar n-aveți un Nu, grup al nu. blocului? Nu. Sau nu sunteți voi pe... Sau, Pe nu, cred grup. că, nu cred că avem un grup al blocului. Dacă ar fi un grup, s-ar vorbi prin telegramă. Așa e la mine pe acolo. Nu există Să fie. internet. Da. Așa, discutăm prin țevi. E foarte old school. Super, ce ne supărăm prin țevi. Dar mă rog, m-am dus și eu să până la urmă am bătut la ușă, am găsit-o pe fata aia, eu cu disperare, cu aoleu, pisica. E pisica afară. Și am zis, da, știu. Și am zis, oh no! Futu-și gura, mătii, că m-am luat și după tine și după asta la alții. Da. Oh, nu, un element al naturii este afară, în natură. Da. Așa ne panicăm cu toții. Bă, ce s-a ajuns, Parcă ieșise delfinul din piscină. Aia era, guys, ce ne face cu el? Nu, e pisica afară, atinge iarba. N-a fost panica asta nici la cangurul ăla. Se murdărește pe lăbuțe, e alb. E alb tot, se umple de praful, fată, ia-le repede. Și a zis foarte calm, că da, o să cobor, imediat să-l iau. Se vede Doamne, că, ce prost se m-am vede că simțit. nu mai e armata obligatorie. Ce prost m-am simțit. M-au lăchit 200 lei să caut o pisică Și ăla care nici prost, măcar nu era și ăla pierdută. bou, nici măcar nu-l cunosc, bă, dar prost Și să fii. pisica. Cum să te plângi la alți oameni că, oh my god, e pisică afară, dar eu trebuie să plec la un grătar. Shut the fuck up. Și treci cu regretul sau întârzi un pic la grătară. Ce pula mea, pierd salata? Eu nu pot să întârzi să mă duc după pisica asta. Nu știu. A Dar fost cum a fi supraviețuit el grătarului când stă cu gândul la pisica albă de pe afară? Eu cred că nici n-am putut să mănânce, mă, de supărare. Ia sta micul în gât. Firea al dracu de prost. Mi-e scârbă de el. Mă uit la el ca la o mortăciune. În același timp e foarte Serios amuzantă acum. pisica asta pentru că este complet albă, are ochii galbeni și uneori noaptea nu se aprind senzoria e de ciudat lumină. rău. Eu n-am senzor, trebuie să dai pe un tuf-tuf. El în capul Mamă, și lui, mai apare pisica o asta albă stafie. care e... el acum faptul că voi ați lucrat. În primul Da, rând da, el a și-a făcut o asumat, faptă bună, a băi. pasat o responsabilitate care nici măcar nu era a lui. Dar A acum delegat. se simte, dacă voi ați adus pisica înapoi în casă, a lucrat și el, mă. Da. El e parte din această echipă care a repatriat lucrat pisica. împreună, da. El e comentariul Adus ăla că ar negocieri. trebui să se facă... Da. De ce nu e acoperită groapa asta? Dar el a luat inițiativă și a împărtășit din responsabilitate, ca să nu e bine să ai tu toată responsabilitatea. Bă, Trebuie da, să mai dar dai și- proprietarii pisicii cum funcționează? Adică Nu, ai bate la pisici. ușă și ai ăstea albe. Bate la, adică scormonește ea la ușă și doar o lasă așa bine. Hai că pare că vrea pe scară? Sau cum de e atât de mult timp pe scară? Eu asta nu pot să înțeleg. Da, nu, cred că când vine cineva acasă mă iese, că nu e niciodată mult pe scară, mai e random. Ah, și cred că ok. stă 10 minute, că uneori o mai strigă și când îl strigă, că e băiat, când îl strigă, se duce. Ah, ok. Dar e just dăm, așa. Și vrea să intre la mine în apartament. Câteodată ieri am găsit altă pisică în fața ușii. Eu cred că pisicile miros alte pisici. Da, clar. Am deschis eu ușa și era o pisică grăsuță, așa. Foarte grăsuță. Grăsuță și de culoare canapea, știi? Canapelele alea colțar, bucătărie, anii 2005 sau autocar... Gri hienă, așa? Maro. Maro. Pete de maro, da. cafeniu, așa, Da. dar urâtă culoare, dar să nu se murdărească. Și stătea așa la mine, nu? Și stătea să intre. Cred că mă gândesc că poate să auzi că la mine în apartament se trăiește bine. Și Că tocmai am cumpărat o perie de dat cu aburi pe pisică. Ai steam, mai Am chiar văzut. dai întâi cu aburi și după aia faci așa. De ce? Cum? Pentru că I'm going through changes. Nu, de ce ai făcut asta? Adică ce... Mințile. depărezi. De ce se dă cu abur? Ca să... Asta cu abur ajută destul de mult dacă stă pisica, doar o umezești un pic pe părul de deasupra Se ia și mai atunci ușor. când dai cu peria nu mai e păr pe peste tot. Aha, că sare îl păr adună din pe ăla. tot într-o... Dar e mai Ușor. mult pentru tine decât pentru pisica Da, asta. da. Mai ușor Să să-l nu mai- prinzi Da. în coadă. Da. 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 Ce facem, băi, să lăsăm primul sau trebuie Nu să ne știu la încadrăm ce cu minut suntem. două? Ducule, Ducule, ce unde faci ești? tu, Hai. Ducule? Ducule... Stai să Ia vedem. stai. Uite-te la cameră, că în celălalt n-am dat record cum. Nu mă, suntem la 39 de minute. Hai, mai zi o poveste, Mitran, și pe aia plecăm. Zi-o pe aia Spune-ne cu o poveste. Roman Abramovici, o trăvit. Hai, Caterinca. Pe 9? Ia. Pe 9? A, da, avem pe nu știu 9 zic. iulie, nu?
Avem Cel mai probabil pe 9 iulie vom Pe avea 9 un, nu știu, iulie. zic, invitații rămân surpriză până îi aflăm și noi. Invitați-vă surpriză pentru toate. Also, și stați geană pe Mirica, când mai Sensoară. când mai Sensual. când mai apare filmare la emisiunea Bună Frumoasă. Așa. Spune-ne, A ieșit totul. mai bine decât îmi imaginam, având în vedere că nu știam ce o să facem pentru Dar că explică nu și ne-am la pregătit oameni deloc. Ce este bună frumoasă? Bună Frumoasă este Un concept revoluționar pentru televiziunea din Bă, România. da, Mai ales momentan că e online. nu vreau să dau multe detalii că încă nu e înregistrat, nu e marca Nu a fost înregistrată. înregistrată nici pilotul? Da, bubuie, îl înregistrez și apoi îl scot la bursă. Mhm. Și e o emisiune în care cumva citim și ne uităm pe comentarii trimise în principal de băieți, DM-uri. DM-uri, Doar private. mesaje private de agățat, de bună frumoasă, de Private de nu vreau să mă libertate. link Private talpa, de bun chestii. simț. A fost Caterin, că oamenii au participat, a fost interacțiune cu publicul, s-a întrebat, practic. La început am luat câteva mesaje pe astea mai inocente, să zic așa, de oameni care cumva sunt la matrimoniale, de bună, mă numesc așa, am vârsta asta, lucrez în IT, vreau o relație, nu e profil fake, erau câțiva care insistau că nu e profil fake și dacă ești și tu interesată, bine. Și cumva am dezbătut de cum am putea să facem mesajul ăsta să fie mai interesant, mai intrigant pentru domnișoara. Am întrebat și pe ChatGPT, am întrebat și pe fete. Și ți-a rămas un mesaj din ăsta mai weird în cap? Da. Ai învățat ceva din asta? Ai băgat la tolba de... Bă, ce am făcut, asta e funny, care mi s-a părut mie funny, a fost unul cu vrei să-ți arăt cum îmi bag ace în coaie și ejaculez peste tot și Foarte interesant. Așa aș fi ales și eu să-l descriu ca fiind interesting. Să ejaculezi peste tot da. Ace? din cauza acelor? Gen să fie ca o stropitoare, ca în Tom și Jerry? Păi da, că nu mai ai de ales. Ți-ai băgat acele în coaie, cam aia se întâmplă cu ejacularea ta. Păi da, dar ejaculezi pe jos, așa. Nu mai așa Nu cred că așa funcționează, mă. Sigur nu funcționează Normal așa, că dar nu să ne funcționează imaginăm. așa. Totuși. Cred că doar... Să-l scurgi așa ca baia de ulei, ai vedea... Da, dacă stai prea mult pe loc. Da. Da, și nu mai știu care a fost, că am mai și continuat-o cu o chestie din asta, dar haideți să vă arăt melodia. Ce melodie? Ce? Păi, context? Ce este, mă? ChatGPT. Da, este excelentă. Înăuțe. Ce angelic, ce frumos. Ia. Jesus. Wow. E funny. Deci astea au fost cele două mesaje pe care le-a băgat, pe care le-a trimis băiatul ăsta. Vrei să-ți arăt cum îmi bag ace nouțe și îmi dau drumul? Și a doi era, și apoi era hei gagica, vrei să te fugurezi cu pula sculată prin pădure? Da? Bă, Și a fost funny. Cine refuză așa ceva până la urmă? Asta e. Și am mai făcut un banger, am avut un banger blană pentru că mi-am luat țeapă, n-am văzut care erau pragurile de abonament la a face melodii și acum un an de zile sunt producător. Nu o să am foarte mult de mâncare, dar producător. O să am ce asculta pe stomacul gol. Ia. Ce-ai mai produs? Mirica. Deci băiatul ăsta insista că, deci odată la 2-3 mesaje era vreau să-ți link talpa sau tocurile dacă ești și tu de acord și asta mă. Da, da. Dar ce ai pus ca... Aici sunt eu. Asta ce voce a luat ca... Ce indicație eu ai dat? i-am dat prompturi de pe astea. Mă rog, poți să-i dai ce gen muzical vrei tu. Și cât costă ce ai făcut tu?
Ce am făcut eu costă $8 pe lună. Da. Dar ai dat anual. Cred că pot să fac așa, fără edit, fără nimic, vreo 200 ceva de piese pe lună. Păi e super bine. Da, și acum văd că s-au dezvoltat. Anul trecut când foloseam ăsta, băgau o strofă și un refren, dar acum o bagă o melodie, bagă 3 strofe, bagă câteva refrenuri și acum și-au făcut și treabă de colaborare edit. cu P. Diddy. Dacă vrei să mai tai, dacă vrei să iei un vers, să-l pui în altă parte, au și treaba asta de... Nu mă pricep, sincer, e complicat acolo, dar sunt destul de easy, adică poți să-i bagi și tu versurile, la unele le-am băgat mesajele trimise de băieți și am băgat direct mesajele ca să le cânte, la altele... Ne faci nouă un intro nou pentru... Acum? Da, pe asta terminăm. Bun, haideți așa. Haideți de final, adică lăsăm pe alu Fluieraru Outro. și acum ceva, un outro cu a fost... La repetere. Da. Așa. Să ne dați subscribe și like. Trebuie să dai Așa, text sau vrem, ce indicații trebuie să dai? Păi da, ce fel de melodie să fie? Bă, dar Gangster rap. nu închidem aici podcastul, face melodia și o pune Bobon la final? Putem să facem și asta. Că așa, cred că stăm prea mult acum până când găsim ceva. Da, plus că ar trebui să... Mi-mi place să mai bag acolo, mai bag câteva adjective sau ceva, să vedem ce mai face Paiu, ce mai găsește el. Voi, oamenii adevărați, lăsați în comentarii sugestii de versuri. Da, sau de... ceva despre, despre noi despre chestii. podcastul ăsta. Live session Simțiți-vă facem inspirați. săptămâna viitoare. Da. Citim cele mai upvoted sau cum se cheamă. Sau nu știu, dar sunt curios dacă ChatGPT poate să scaneze, nu știu, știe informații de pe YouTube, că putem să-l întrebăm pe ChatGPT corect. eventual ceva Pe baza- despre noi Vreau să 4. întreb pe oameni că se uită la căcaturile astea de ani de zile. Haide să nu ne iau joburile și așa v-ați uitat. Băgați acolo Mie îmi comentarii. place să-mi ia eu job-ul. Mi se pare de când Adriana folosește ChatGPT, viața mea e mult mai liniștită un pic. Nu mult mai liniștită. Mult mai liniștit un pic. Un pic. Că întreabă Ce pe ți-a luat ChatGPT, din job? apoi îl întreabă pe ChatGPT. Ce mai chestii. faci? Nu, deci mai la ce se gândește iubitul meu? Oare ce ar vrea să mâncăm astăzi? Mă întreabă pe mine, îi dau un răspuns, nu crede, îl întreabă pe ChatGPT, dă același răspuns, face ca ChatGPT. I love it. Viața mea este extraordinară. Bine, dragilor, vă mulțumim că ați stat alături de noi. Vă lăsăm cu această piesă, cu acest viitor șlagăr Hituveri. pe care o să-l dezvoltăm împreună cu voi, cum spuneam, la următoarea sesiune de compoziție. Ce voiam să... unde vreau să ajung eu cu melodiile astea, zic că adică neștiind ce să facem la emisiunea asta, pe lângă citit și asta, mai facem și căcaturi de genul. Mai facem câte o melodie, mai facem un clip general. Pula mea, adică aveai tu ideea aia să creezi portretul robot pe baza la da, text. exact. Și asta? Am încercat să fac, mi se pare că e un pic cam static și e mult mai bangere melodiile, dar o să fac și treaba aia acolo. Și pe 24 o să aveți următorul, nu? Da. Asta am acceptat înainte să-mi aduc eu aminte că eu am făcut schimb cu tine la spectacolul ăla de pe 24. Știi că pe 24 trebuie să fie un locutor la un show. Da, am zis, n-am anunțat cu 24 că încă n-am decis ce fac. Pentru că sunt foarte profesionist. N-ai decis ce faci. Încă nu e decis, om. Așa mult îți place ăsta. E indecis. Ce? Eram convins că o să te duci acolo și că... Unde? La ce? La show? Să mă duc la show? Mi-ar plăcea niște bani, dar îmi place și mult bună frumoasă și vă aștept. Adică dacă ați primit mesaje de la băieți, fete, persoane, chestii care vi s-au părut ciudate, dubioase, creepy. Da, ori la Mirica în DM-uri, ori e și un mail, parcă mi-a sedit. Așa. Dar nu știu. Deci, vă mulțumim că ați fost la acest podcast mult mai bun un pic, sau cum ai zis tu, că viața mea e mult mai bună un pic. Ne mutăm pe Comedy Box pentru o nouă oră plină de distracție. Să trăiți! Revedere! Ce teritoriu a fost nevoit să cedeze România potrivit pactului Ribbentrop-Molotov și a dictat și a dictatului de la Viena și cui? Luiza. Nu, Virgil! Nu e corect. Eu vreau că extraterestri. Cu mâncare.